Vă spunem cu drag, bună seara sau bună după amiază, bine ați venit la acest loc frumos. Ne bucurăm că sunteți participanții seminarului Transformă, obstacolele în oportunități. În această ocazie, domnișoara doctor Irina Cristescu ne va vorbi mai departe despre țintele pe care trebuie să ne le atingem. Se pare că oamenii care au reușit în viață, toți oamenii care au reușit ceva în viață, au reușit pentru că și-au pus niște ținte. Și înainte ca să-și pună niște ținte, unii dintre ei au avut niște vise. Nu vise de noapte, ci visuri, mai corect. Adică niște perspective asupra viitorului. Și eu sunt convins că dacă n-ar fi fost un visător ca Jules Verne, n-ar fi fost niciodată omul pe lună. Pentru că Jules Verne a scris de la pământ la lună. Și cum și-a imaginat un om așa ceva, apoi omul a continuat să ducă la îndeplinire această țintă, acest vis. Astăzi Irina ne va vorbi despre planul strategic personal. Și abia aștept să văd despre ce este vorba. Irina, bine ai venit! Mulțumesc foarte mult, Cornel. Vă spun bună ziua și bine ați venit. Sunt Irina Cristescu și am o deosebită onoare să mă aflu acum aici alături de dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru că participați la acest seminar, întrucât observ că sunt foarte multe persoane noi venite. Nu voi începe direct cu tema pe care doresc să o abordez astăzi și o să vă spun câteva cuvinte despre ceea ce s-a întâmplat în întâlnirea de data trecută. Am intitulat seminarul acesta, sugestiv spun eu, Transformă obstacolele în oportunități. De ce acest titlu? Pentru că sunt sigură că dacă vom identifica acele aspecte din viața noastră, care sunt foarte importante, aspecte asupra cărora dacă vom lucra zi de zi, asupra cărora vom fi conștienți, vom reuși să ne îmbunătățim viața. În momentul în care spunem că ne îmbunătățim viața, trebuie să conștientizăm faptul că dorim în primul rând să ne schimbăm stilul de viață. Ca să ne schimbăm stilul de viață, trebuie să fim conștienți că poate anumite lucruri pe care le facem, fie nu le facem bine, fie nu le facem îndeajuns de bine. Astfel încât doresc acest seminar să fie o discuție, un dialog liber între mine și dumneavoastră, astfel încât să ne dăm seama cum putem îmbunătăți ceea ce facem în prezent, astfel încât viitorul nostru să sune bine. Planul pentru acest seminar este următorul. Devii ceea ce gândești a fost tema primei noastre întâlniri. Astăzi ne vom ocupa de avantajul planului strategic personal, urmând ca în următoarele două dăți să descoperim, pas cu pas, așa cum vom face și astăzi, acele strategii pe care le putem aplica în viața noastră de zi cu zi, astfel încât să evoluăm, ca totul să fie mai bine. Spuneam că în prima parte a seminarului nostru a întâlnirii noastre pe care am denumit-o Devii ceea ce gândești, am abordat câteva aspecte privind conștientizarea a ceea ce facem. Și am avut aici în vedere următorul lucru. Anume, faptul că modul în care gândim are un impact foarte mare asupra vieții noastre. Dacă vom fi pozitivi, dacă vom avea gânduri pozitive, vom avea o atitudine și un comportament care vor fi în acord cu ceea ce gândim. Cu alte cuvinte, dacă voi spune de fiecare dată că sunt în stare să fac ceea ce mi-am propus, că pot duce mai departe planul pe care doresc să-l îndeplinesc, voi reuși să fac acest lucru. Dacă voi avea o atitudine negativă, și anume voi spune că eu nu sunt în stare, că poate altcineva cu siguranță este mult mai calificat pentru ceea ce mi-am propus eu, vom avea o atitudine de a ne retrage din fața a ceea ce ne-am propus. Și atunci, evident, rezultatele vor fi în acord cu atitudinea pe care o vom avea. Este foarte important cum percepem ceea ce ni se întâmplă în jurul nostru. Dacă avem o atitudine pozitivă sau negativă, repet, aceasta se va traduce în comportamentul nostru. Acestea fiind spuse, vom trece la tema de astăzi, și anume la avantajul planului strategic personal. Ce vreau să discutăm astăzi sunt niște pași foarte simpli pe care sunt sigură că fiecare dintre dumneavoastră îi știți, doar că la un moment dat poate nu ați acordat o foarte mare atenție acestora. Și de aceea, în momentul în care ne stabilim un plan,
în primul rând, în momentul în care avem un vis, un plan pe care dorim să-l îndeplinim, ar trebui să ne stabilim niște obiective. Întrucât în momentul în care ne stabilim obiectivele, vom încerca să le parcurgem pas cu pas, astfel încât să reușim să îndeplinim ceea ce ne-am propus. Primul motiv pentru eșec este că oamenii nu își dezvoltă planuri noi care să le înlocuiască pe cele care nu au funcționat. Exact cum spunea Napoleon Hill. Cu alte cuvinte, cred că vă este destul de familiară următoarea expresie. Dacă planul A nu a funcționat, alfabetul mai are încă 25 de litere. Cu alte cuvinte, putem vedea un plan B, un plan C, un plan D, astfel încât să rezolvăm ceea ce ne-am propus să facem. Ca să fim și mai concreți, vă dau exemplu din matematică. Există mai multe soluții de a ajunge la un rezultat în cazul unei probleme. Acest lucru vă provoc să-l facem în viața de zi cu zi. Să găsim acele soluții care sunt bune, care sunt cele mai potrivite pentru a ne îndeplini planul, obiectivele pe care ni le stabilim. A îndeplini planul pe care ni-l stabilim se rezumă în fapt la 3 pași deosebit de importanți. Aș îndrăzni chiar să-i numesc momente cruciale din viața fiecăruia dintre noi sau momente de răscruce. Acești pași sunt următorii. Se referă la asumarea responsabilității. Cu alte cuvinte, în momentul în care eu îmi stabilesc un plan, sunt conștient de la început de ceea ce pot face să-mi îndeplinesc planul respectiv. Înseamnă că mi-asum o responsabilitate. Înseamnă că îmi dau seama că viața este numai una, că o trăim o singură dată, iar deciziile pe care fiecare dintre noi le ia în dreptul vieții sale vor duce la anumite consecințe. Asumându-mi consecințele faptelor mele, devin conștient și știu ceea ce pot face să îmbunătățesc, să fie mai bine în ceea ce fac. Al doilea pas este acela al stabilirii obiectivelor. Deci să spunem, îmi doresc să ajung un foarte bun agent de vânzări. Dau un exemplu. Da? Acesta este planul pe care l-am. Conștientizez că va trebui să depun efort pentru a face acest lucru. Iar al doilea lucru pe care ar trebui să-l fac este să-mi identific obiectivele pe care le-am de atins. Există aici două modalități de a ne stabili obiectivele. Sunt persoane care pot face acest lucru în plan ideatic, adică se gândesc și își pun următoarea întrebare. Dom'le, ce ar trebui să îndeplinesc eu? Ce condiții ar trebui să îndeplinesc astfel încât să devin cel mai bun agent de vânzări? Și sunt persoane, și vă invit ca fiecare dintre dumneavoastră, având în vedere planul pe care îl aveți, să faceți acest lucru. Sunt persoane care se așează la birou, efectiv iau o foaie de hârtie în mână, iau un pix și încep și scriu care sunt acele obiective pe care doresc să le vizeze, astfel încât planul lor să fie atins. Și vă îndemn să faceți acest lucru din ce perspectivă? Din aceea că în momentul în care avem o foaie de hârtie pe care scriem gândurile, obiectivele noastre, ne responsabilizăm. Este o foaie pe care, pe parcursul timpului, o vom revedea și vom putea să observăm dacă am îndeplinit sau nu obiectivele. De aceea, este foarte bine în momentul în care ne stabilim un obiectiv, să-i atașăm și un termen limită. Să nu lăsăm totul să se întâmple așa, cumva la întâmplare, să devină un hazard. Deci dacă mi-am stabilit un obiectiv, să spunem, în 2 luni de zile consider că îl voi îndeplini și atunci voi depune efortul, voi îndeplini acele sarcini care vor duce la bifarea obiectivului de pe lista mea. Al treilea pas este acela al conștientizării capacităților pe care le avem. Și anume, vreau să vă gândiți la următorul aspect. Toate persoanele care au reușit în această viață, fie că sunt ele de succes sau nu, de succes, referindu-mă aici, sunt foarte multe cazuri care sunt televizate. Dacă nu ești televizat și ai un succes personal departe de ochii televiziunii, nu înseamnă că nu ești un om de succes. Revenind, persoanele, oamenii care au reușit în ceea ce și-au propus, sunt persoane care și-au dat seama că pot face lucrul respectiv. Deci și-au asumat faptul că dețin cunoștințele, dețin educația necesară, dețin capacitatea și posibilitatea de a apela la ajutorul altora pentru a-și îmbunătăți capacitățile și competențele pe care le are. Cu alte cuvinte, planificarea strategică depinde foarte mult de timpul alocat din partea fiecăruia dintre noi pentru ceea ce vrem să facem. Valoarea rezultatelor noastre
recompensele pe care le vom primi înapoi sunt în acord cu timpul pe care le alocăm. Astfel încât, dacă vom decide să investim în propria persoană, dacă vom decide, cum am dat în exemplu anterior, că vrem să devenim cel mai bun agent de vânzări, vom încerca să vedem care sunt strategiile pe care de obicei agenții de vânzări de succes le aplică. Și atunci, voi încerca să le aplic acele strategii mie însă ca persoană. Gândirea, acțiunea și rezultatele sunt un triunghi foarte important. În momentul în care știu ceea ce vreau, înseamnă că îmi dau seama că am capacitatea de a gândi, de a acționa și de a obține rezultate. Recompensa va fi tot timpul în acord cu ceea ce fac. Dacă sunt foarte bun în ceea ce fac, voi primi o recompensă pe măsură. Dacă nu, s-ar putea să observ că poate sunt de înlocuit și atunci va fi ales altcineva în locul meu. De aceea vă îndemn să investim în capitalul uman. Capitalul uman înseamnă educația pe care am primit-o până la un anumit punct. Această educație însă poate fi îmbunătățită pe parcursul vieții noastre. Capitalul uman se referă la bagajul informațional pe care îl deținem, și anume la cunoștințe. Acestea, la fel, se pot îmbunătăți. Se pot urma cursuri specializate în acord cu ceea ce dorim să facem, se poate axa pe studiu individual, etc. Este foarte important să avem o viziune foarte clară asupra valorilor pe care le avem. Îmi vine aici în minte următorul exemplu. În momentul în care dorim să aplicăm pentru un anumit job, pentru un anumit serviciu, ce facem? Ne dăm seama care sunt competențele pe care le avem în domeniul în care dorim să aplicăm. Eventual, vedem care sunt firmele, care sunt persoanele care angajează și sunt pe profilul pe care noi îl căutăm. Și ce vom face? Vom vedea dacă competențele noastre vor corespunde cererii de pe piață. Practic, ne vom identifica cu cele ce se cer de la noi. Fiecare firmă, în modul în care își promovează, își formulează cererea de angajare, va transmite anumite valori. Valori care, practic, reprezintă firma. Întrebarea pe care trebuie să ne punem fiecare dintre noi, în momentul în care fie că aplicăm la un serviciu, fie că doar facem un fel de analiză a situației, ne introspectăm pe noi, va trebui să ne gândim care sunt valorile pe care le admirăm cel mai mult. Mai mult decât atât, va trebui să ne punem următoarea întrebare. Care sunt acele valori pe care doresc să le aplic în viața mea? S-ar putea, poate, firma la care aplic să aibă niște valori care să intre în conflict cu valorile mele. Și atunci nu ne identificăm unii cu ceilalți. Cred că fiecare dintre noi, având un telefon mobil, suntem pe diverse rețele, da? Vodafone, Orange, am luat exemplu Orange. Firma aceasta, cu siguranță, printre valorile pe care le are, este și acea valoare de a fi numărul 1 sau numărul 2 pe piață, în funcție de, cu raportare la serviciile pe care le oferă clienților. Dacă compania Orange nu ar reuși să fie numărul 1 sau numărul 2 pe piață, ce credeți că ar face? Are două soluții. Fie să găsească acele strategii și să le aplice astfel încât să poată să fie pe locul 1 sau pe locul 2 în această ierarhie, sau probabil, dacă nu a reușit să facă acest lucru, s-ar retrage. Pentru că valorile pe care le promovează sunt acelea de a fi cel mai bun, de a oferi cele mai bune servicii. De aceea, contează foarte mult și modul în care ne formulăm, să spunem, misiunea personală. Și acest lucru, practic, se referă foarte mult la noi, la modul în care ne raportăm noi la propria persoană. Cu alte cuvinte, dacă voi spune în fiecare zi că sunt o persoană capabilă, că sunt o persoană entuziastă, pozitivă, care poate să-i ajute pe cei din jur, care este capabilă să facă ceea ce își propune, vom reuși să facem acest lucru. Într-adevăr, nu doar la nivel declarativ, ci susținând cu acțiune ceea ce ne propun. Aminteam mai devreme de analiza situației, și anume să ne privim pe noi înșine, la un moment dat, cu un ochi critic. Cu alte cuvinte, știu eu cumva care sunt punctele tari și punctele mele slabe? De ce este important să știu acest lucru? Pentru că în momentul în care știu care sunt punctele mele slabe, înseamnă că sunt o persoană capabilă
să acționeze, astfel încât să-și îmbunătățească acele puncte care sunt slabe, să le transforme în competențe, care apoi aprofundate ne vor ajuta pe viitor în ceea ce facem. Puneți-vă următoarele întrebări. Care sunt abilitățile care mă scot în evidență? Ce pot face atât de bine încât alții trebuie să fie dispuși să mă plătească? Ce pot face cel mai bine? De ce trebuie să ne punem această întrebare? Pentru că, sau aceste întrebări mai bine spus, pentru că trăim într-o lume, pe o piață în care concurența este foarte mare. A avea un serviciu pe care să putem să-l păstrăm înseamnă să avem acele competențe care care ne pot înscrie în acei poate 10% dintre oameni care fac foarte bine ceea ce fac. În momentul în care fiecare dintre noi devine un mic specialist în domeniul în care activează, înseamnă că va deveni o persoană indispensabilă, ceea ce spuneam mai devreme. Înseamnă că serviciile pe care le ofer în postul meu vor deveni de neînlocuit. Și atunci, clar, că firma respectivă mă va păstra și recompensa financiară va fi destul de bună și mulțumitoare. Amintesc acest triunghi, din nou, competență, rezultate, recompensă. Contează foarte mult tipul de muncă pe care o depunem, contează cât de bine performăm și contează să fim dificili în a fi înlocuiți. Exact cum spuneam mai devreme. Cu alte cuvinte, siguranță pe care o persoană o poate avea este aceea de a face munca pe care o face foarte bine. Dacă din punctul nostru de vedere ceea ce facem este foarte bine și este calitativ, este performant, la un moment dat rezultatele vor apărea. Preluarea controlului este un alt pas foarte important atunci când ne stabilim un plan strategic de acțiune. Cu alte cuvinte, trebuie să ne responsabilizăm, să ne antrenăm în acele acțiuni care să ne ajute să evoluăm. Trebuie să ieșim din zona de confort. Trebuie să reușim să ne privim tot timpul prin două perspective, și anume, nu numai din perspectiva persoanei care este angajată, ci și din perspectiva angajatorului. De ce vă invit să facem acest exercițiu de fiecare dată? Pentru că în felul acesta vom fi capabili să vedem ceea ce se cere de la noi. De multe ori, a fi doar angajat înseamnă a te obișnui cu ceea ce faci. Poate dacă ai și un șef care nu are un comportament tocmai corespunzător și vine poate la sfârșit de zi și strântește un praf de dosare pe care te puneți să le rezolvi, s-ar putea să spui, bine, dom'le, încerc, fac așa, am poftă, n-am poftă, încerc să rezolv ceea ce am de rezolvat, pentru că până la urmă serviciul acesta îmi oferă mie o siguranță cât de cât îmi pot plăti niște facturi din salariul pe care l-am. Însă, adoptând această poziție, s-ar putea să uităm de dorința de a evolua pe mai departe, de a ne îmbunătăți anumite capacități și competențe pe care le avem. De aceea, haideți să privim și din cealaltă perspectivă. Dacă ai fi cel care angajează, ce cerințe ai avea de la angajatul tău? Și atunci, punându-ți această întrebare și oferindu-ți răspunsurile, îți vei da seama ce poți îmbunătăți în ceea ce faci. Vă invit, de asemenea, să vă puneți întrebarea ce vă place cel mai mult să faceți. Dacă în viața aceasta se va întâmpla să faceți ceva ce nu vă place, s-ar putea să abandonați foarte multe dintre visurile pe care le aveți sau planurile pe care la un moment dat le-ați stabilit. Cum ar arăta serviciul, jobul dumneavoastră ideal? Dacă, să spunem, situația ideală, ați avea bani și v-ați putea permite orice, ce ați alege să faceți cu timpul dumneavoastră? Sunt întrebări care vă vor ajuta să vă descoperiți mai mult pe dumneavoastră înșivă și să vă stabiliți anumite obiective astfel încât să vă îndepliniți tot ceea ce vă doriți. Cu alte cuvinte, trebuie să găsim claritatea. Trebuie să fim foarte conștienți de ceea ce dorim să facem și să știm care sunt pașii pe care trebuie să-i urmăm pentru a face acel ceva pe care ne dorim foarte mult. Alte întrebări care ne pot sprijini în acest demers sunt cele de tipul: date fiind competențele pe care le aveți, unde vă vedeți în termen de 5 ani? Ce tip de lucru doriți să desfășurați? Ce fel de oameni sunt cei cu care doriți să vă înconjurați? Câți bani doriți să aveți? Cu alte cuvinte, gândiți-vă foarte mult la următoarele paliere: la sănătate, la familie, la partea financiară și la ceea ce vă doriți cel mai mult să faceți.
Având foarte clar formulate aceste idei, nu faceți altceva decât să conștientizați ceea ce doriți de fapt să faceți. Încercați să deveniți un lider. Vorbeam mai devreme de acele cazuri în care este foarte bine să depui un efort astfel încât să devii cel mai bun în ceea ce faci. De ce? Pentru că fiind cel mai bun în domeniul în care activezi, înseamnă că vei fi căutat. De aceea vă îndemn să avem o imagine clară și definită a ceea ce ne dorim. Hotărârea și credința sunt alte aspecte foarte importante pe care trebuie să le avem fiecare dintre noi. Trebuie să fim hotărâți în ceea ce facem, adică odată ce ne-am stabilit un plan de acțiune, să depunem tot ceea ce ține de noi legat de motivație, de voință, astfel încât să îndeplinim lucrurile pe care dorim să le facem. Și există credința care va transcede totul și anume, indiferent de câte lucruri bune sau rele mi se întâmplă, să fiu capabil să urmez visul pe care mi l-am stabilit. Credința este aceea, este lucrul pe care l-am spus și îl reamintesc și în întâlnirea de astăzi, este cea care ne ridică oarecum deasupra problemelor pe care le avem și care ne face să atingem obiectivul pe care ni l-am stabilit. Cu alte cuvinte, acum concluzionând ceea ce am spus până acum, avantajul planului strategic este următorul. Că putem avea claritatea celor pe care dorim să le îndeplinim. Trebuie să ne stabilim obiectivele, trebuie să scriem obiectivele în detaliu și trebuie să le stabilim în termeni limită pentru a le îndeplini și această listă trebuie frecvent verificată, astfel încât să vedem dacă înaintăm în sarcinile pe care le îndeplinim. Trebuie să identificăm obstacole pe care le putem identifica și care sunt acele obstacole. Data trecută v-am invitat să facem un exercițiu și anume vă dădusem la un moment dat o foaie de hârtie pe care v-am rugat să scrieți un vis pe care ați dori să vi-l îndepliniți și care au fost obstacolele pe care ați considerat că le-ați întâlnit. Obstacolele acestea, dacă ați revizuit ceea ce ați scris, s-ar fi putut să fie de două tipuri. Unele exterioare nouă și unele care țin de noi. Și anume că nu ne considerăm destul de competenți în domeniul respectiv sau că nu avem destul curaj. De cele mai multe ori aceste obstacole sunt cele care ne omoară, să spunem, sufletul cel mai mult. Dacă singuri suntem cei care ne stabilim limite, atunci cu siguranță nu vom putea să facem absolut nimic. Identificând obstacolele pe care dumneavoastră considerați că le întâlniți în momentul în care trebuie să îndepliniți un plan, veți avea foarte clar câte țin de dumneavoastră și câte nu țin de dumneavoastră. Cele care țin de dumneavoastră pot fi îmbunătățite. Trebuie să identificăm cunoștințele și competențele necesare îndeplinirii obiectivelor pe care le avem. Trebuie să identificăm persoanele care ne pot ajuta în demersul nostru. Contează foarte mult în momentul în care ne dorim să facem ceva, să ne înconjurăm de oameni care fac lucruri asemănătoare cu noi sau oameni care fac lucrurile mult mai bine decât noi. Știți că există acea expresie să nu fii chior în țara orbilor? Dacă aplicăm de fiecare dată acest principiu, dacă ne înconjurăm cu persoane care știu mai multe decât noi, nu vom avea decât de câștigat în ceea ce înseamnă modalitate de a acționa, în ceea ce înseamnă identificarea strategiilor pe care le putem aplica și tot ceea ce putem face, practic. Faceți o listă cu tot ce aveți nevoie pentru a vă îndeplini obiectivele. Înseamnă, practic, o listă gen inventar, care vă poate ajuta să vedeți care sunt resursele pe care le aveți la îndemână sau care sunt resursele la care puteți apela pentru a îndeplini ceea ce vă doriți. Aranjați lista în funcție de priorități. Alegeți să vedeți care sunt cele mai importante etape sau care sunt cei mai importanți pași pe care trebuie să-i urmați, astfel încât totul să decurgă de la sine. Planificați pe zile, pe săptămâni, pe luni sau pe ani, în funcție de cât de mult durează activitatea pe care doriți să o desfășurați sau obiectivul pe care vi l-ați stabilit. Faptul că în fiecare zi veți stabili poate să faceți 7 activități. În momentul în care le veți face, dacă veți încercui pe această listă, veți avea un confort psihic, o bucurie că ați reușit să treceți și să îndepliniți și ziua respectivă nu a fost pierdută.
Fiți disciplinați în a îndeplini sarcinile pe care vi le propuneți. Cu alte cuvinte, dacă găsiți în dreptul dumneavoastră o cheie a succesului, aplicați-o cu încredere de fiecare dată. Cu siguranță nu va da greș. Ceea ce vă invit acum să facem este un alt exercițiu, și anume acela de a scrie pe foaia de hârtie care este planul pe care v-ați hotărât să-l îndepliniți sau pe care la un moment dat l-ați abandonat. Vă invit să scrieți care sunt obiectivele pe care le urmăriți, care sunt obstacolele pe care credeți că le-ați putea întâmpina, care sunt așteptările pe care le aveți. Voi repeta pe măsură ce fiecare dintre noi va scrie pe o foaie de hârtie și vă voi ruga. Aceste foi să le păstrăm, iar în ultima întâlnire a noastră, care se numește chiar așa, Transformă, oportunități în oportunități, să putem discuta aceste lucruri pe care le avem pe hârtie și să putem să încercăm să găsim modalități practice de a pune în aplicare ceea ce dorim să facem. Deci, în primă fază, gândiți-vă la un lucru pe care ați dori să-l faceți, pe care poate nu l-ați făcut până acum din diverse motive, sau pe care n-ați apucat să-l faceți pentru că n-ați îndrăznit să-l gândiți până acum. După ce ați scris acest plan, această dorință, acest vis pe care îl aveți și pe care doriți să-l îndepliniți, identificați care sunt obiectivele pe care ar trebui să le urmați. Ce obiective aveți? Ce doriți să promovați prin visul, prin planul pe care îl aveți? Apoi, gândiți-vă la obstacolele pe care credeți că le-ați putea întâmpina în momentul în care doriți să faceți acel plan să devină realitate. Sunt persoane în sală care au reușit să schițeze puțin exercițiu și care ar dori să împărtășească cu noi ceea ce și-au stabilit și să vedem care ar fi obstacolele pe care le-au văzut, de ce cred că ar putea sau nu ar putea să îndeplinească ceea ce au avut de făcut, ceea ce și-au stabilit. Dacă nu există și nu vom discuta exercițiul astăzi, vă îndemn să păstrăm foaia de hârtie și să o discutăm în ultima noastră întâlnire. Veți vedea că fiecare dintre exercițiile pe care le facem, întâlnirile pe care le avem, au un anumit scop. Ceea ce am dorit sau ceea ce ne-am propus la un moment dat poate deveni realitate. Ceea ce ne propunem zi de zi se poate înfăptui, însă trebuie să avem foarte clar în minte obiectivele,
să avem foarte clară imaginea valorilor pe care le avem și acest lucru ne va ajuta să îndeplinim ceea ce ne propunem. Întâlnirea pentru astăzi se încheie aici. Cea de data viitoare, intitulată Motivație, voință și disciplină, va fi, cred, chiar de o oră, întrucât voi vrea să discutăm despre aceste trei aspecte importante, care ne vor ajuta, practic, să transformăm obstacolele în oportunități. Dacă până acum am identificat acele aspecte care țineau de conștientizarea, de ceea ce am putea face noi și cum am putea aplica acele lucruri în viața noastră, acum vom trece la acele strategii practice, concrete, și anume la motivație. Motivația, de cele mai multe ori, poate apărând la început și pierzându-se pe parcurs și trebuie să identificăm care sunt strategiile, în primul rând, ce tip de motivație are fiecare dintre noi și vom face un test în acest scop. Odată ce vom vedea ce tip de motivație avem, vom vedea că există strategii specifice pentru a putea aplica în funcție de fiecare tip de motivație pe care le avem și disciplina. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare, iar data viitoare vă aștept la fel la ora 15 pentru următoarea întâlnire denumită Motivație, voință și disciplină.